Neața! Băi băieților, băi oameni buni! Deci sunt atât de entuziasmat. În sfârșit a venit momentul să asamblez acest PC. Deci, dacă mă urmăriți pe Facebook, Instagram, YouTube și așa mai departe, știți că de multă vreme tot vorbesc eu despre un setup nou, despre un calculator nou, etc. Păi, este aici. În sfârșit, după vreo 6, 7, 8, nici nu mai știu câte luni, în sfârșit am toate componentele și pot să mă apuc să-l asamblez, pentru că Mister de acolo de sus nu mai face față în editat și în ce am eu nevoie. Așa că a fost timpul, bine, a fost de mult timpul, dar în sfârșit a sosit timpul să-l înlocuim. Dacă ați văzut clipul cu întregul setup, ăsta nou, Paradisul de Gaming 2019, știți deja despre ce este vorba. Însă dacă nu l-ați văzut, mergeți în descriere, după ce vedeți clipul ăsta, bineînțeles, ca să facă legătură. Și aveți acolo întregul clip și puteți să vă uitați la ăla să vedeți despre ce este vorba. Oricum în ăla nu ați văzut cum am construit PC-ul, așa că astăzi este concentrată treaba pe asamblare. Va fi un PC de temă albă cu negru, iar RGB-ul îl veți vedea după aia ce culoare va avea după ce va fi montat și îi dăm drumul, pentru că după cum vedeți aici, o grămadă de fanuri RGB și chestii RGB de la Corsair pe care o să le montăm aici. Bun, hai să vorbim un pic despre specificații și să vedem cu ce o să lucrăm astăzi, ca să vin cu un argument, să zic așa, pentru faptul că i-am spus că va fi o bestie și că va fi un calculator nebunie și de un calibru uriaș și foarte puternic și până nu nebunesc, hai să începem să vorbim. Deci, începem cu carcasa prima dată, care este o carcasă tradițională, nu-l mai facem pe perete, pentru că am nevoie și de mobilitate pentru setup-ul ăsta, pentru calculatorul ăsta. În caz că va fi nevoie vreodată să merg să-l iau după mine undeva pentru că am de lucru și așa mai departe, apar și cazuri de genul, ăsta pot să-l iau, pentru că alea de pe perete nu le pot. Așa că am decis să merg cu o carcasă tradițională pentru acest build, care este un Corsair Carbide Spec Omega alb, cu negru, bineînțeles. Iar prima componentă pe care o să o montăm în carcasă va fi, bineînțeles, placa de bază, care este un Asus Prime X299 Deluxe. Da, IEM, socket 2066. Ca procesor am Skylake X-ul ăsta Core i9 7940X. O bestie de procesor, ceea ce înseamnă 14 nuclee și 28 de thread-uri. Ăsta al meu de aici are 4. Deci diferența nivelului de performanță dintre PC-ul de pe perete și ăsta pe care o să-l fac acum va fi cosmică. Cât despre răcirea procesorului, aici intervine o dilemă, pentru că toate perifericele PC-ului, setup-ului, vor fi Republic of Gamers. Toate, căști, monitor, tastatură, mouse. Însă carcasa este Corsair, vedeți aici am o grămadă de produse de la Corsair și evident am vrut să merg pe un cooler, pe un AIO, tot de la Corsair, bineînțeles. Am luat H150i Pro. Este ăsta de aici. Însă, băieții de la Republic of Gamers mi-au trimis Ryujinul ăsta, care este un cooler excepțional, frate. Este RGB, bineînțeles, și mai presus de toate alea, designul lui este inovativ, aș putea să spun. Este superb. Este RGB, customizable 100% și ca să-i pună cireașa în vârful tortului, poți să-i pui tu imagine pe el, frate, să-ți arate. Deci, în cazul ăsta, aș putea să-mi pun logo-ul meu acolo, care va fi... Vă dați seama, logo-ul meu pe coolerul de pe procesor. Ce să aleg acum? Corsair, care face parte din tot setup-ul, este la fel cum ar veni, este de la mama lui, sau să pun ăsta care îmi va da un plus designului, să zic. Ca și fanuri, oricum le voi schimba, oricare dintre coolere va fi. Am aici 3 fanuri de la Corsair LL120, care vor înlocui fanurile de pe AIO-uri. Nu știu, vom vedea când mă apuc de build pe care o să-l folosesc. Ca și memorie RAM, avem 64 de giga de la G-Skill Trident Z RGB de la 3000 de MHz. Planul a fost să pun 2 kituri, adică 128 de giga, însă am rămas fără bani, frate, deci ce să mai fac? O să pun într-un viitor apropiat, o să mai strâng și o să mai iau un kit, pentru că vreau 128 de giga, pentru simplu fapt că am nevoie la editing, cei dintre voi care știu, cei care nu, și să umplu sloturile de pe placa de bază, care are 8 sloturi placa de bază. Când vorbim de stocare, avem așa, 3 unități. Am un un hard disk de la Seagate Barracuda de 10 tera la 7200 de rotații pe minut și 256 de mega bufferul, deci este o bestie de hard disk. Un SSD de la Kingston UV500 de 960 de giga, 1 tera, relativ acolo este. Și ăla micuț de acolo, cutiuța aia mică de acolo, este un Corsair MP500, care este un SSD M2 de 240 de giga la 3500 sau 3200 viteză de citire și vreo 2800 scriere, deci nebunie de aia. Ăla o să-l folosesc la sistemul de operare.
Ăsta de 1 tera va fi folosit la proiectele la care o să lucrez când editez un clip și așa mai departe, plus jocurile care o să mă joc, o să fie toate pe SSD și pe hard disk, bineînțeles, va fi stocare de date și așa mai departe și fișiere mari și tot ce trebuie. Placa video, sunt sigur că ați văzut-o acolo jos până acum, este un RTX 2080 Ti. Nebunie! Are 4300 și ceva de CUDA cores. Deci pentru editing este o bestie. Încă un Corsair LL120 plus încă două Corsair LL140-uri pe care o să le pun prin carcasă, nu mai știu exact unde sunt beiurile de 140 și 120. O să vedem când ne apucăm de montat. Plus Corsair Lighting Node, care este, adică care sunt niște stripuri, niște benzi de LED-uri foarte bune, la o calitate foarte bună, care sunt compatibile cu toată chestia asta de aici și se pot sincroniza și așa mai departe. Și ultima componentă, dar nu în ultimul rând, sursa, care este un Corsair RM 850 alb, pentru că, na, să fie în temă cu carcasa care este albă, cu tot build-ul, placa de bază este albă, așa că am vorbit despre toate chestiile, v-am plictisit cu specificații și cu componentele astea în cutii, așa că hai să le scoatem și să ne apucăm să facem build-ul! Acum trebuie să montăm fanurile. Ăsta de 120 vine montat aici în spate, celelalte două de 140 or să fie montate aici pe partea de sus a unității centrale. Bun, deci acum am ajuns la dilema despre care vorbeam la începutul clipului. Nu știu care să-l pun, dar cred că o să merg pe Ryujin, pe Republic of Gamers, pentru că, vă dați seama, pot să-mi pun logo-ul și este o chestie șmecheră să ai logo-ul tău în calculator exact pe CPU cooler, frate, nu? Așa că Corsair-ul momentan va rămâne în cutie. Facem noi alt PC cu el, nu-i problemă, așa că îl pun pe ăsta jos aici. Ne chinuim de 10 minute, am zis că sursa mea e inaptă, frate, pentru că are numai pini, numai Molex-uri cu câte 8 pini și 6 și mie îmi trebuie două la procesor aici, un Molex cu 8 pini și unul cu 4 pini. Și da, nu am niciun cablu cu 4. Și am stat pe aici, mă gândeam, bă, dar cum naiba conectez aia, că nu... Deci, înțelegeți? Când ești blond, chiar dacă n-ai păr, deci era să fiu nevoit să dau o comandă la Shop for PC pentru Molex-uri extra, când eu aveam și efectiv trebuia doar să le desfac. Să punem ultimul fan care vine pus extra, să zic așa. Deci, după cum vedeți, avem două de desubt aici, avem ăsta de aici și cele trei din față. Va fi... Și mai avem de pus Lighting Node-ul. Imediat îl punem și pe ăsta. Dar prima dată să terminăm cu fanurile și... pe urmă punem și ăla și după aia facem cable management, adică wire management-ul din spate. Nebunie. Hai să desfacem și ăsta, mi-am dat halatul jos de pe mine că m-a luat căldura, frate. Să desfacem Lightning Node-ul ăsta, bă, dar ăsta de unde se desface, frate? Benzile. Și avem aici controllerul. Așa, deci una trebuie să o punem înăuntru, una o să punem de desubt, aici, de desubt. Și avem 4, deci practic o să trebuiască să pun eu mai multe, să le combin cumva. Una punem mai... Uai, cu magnet, mă! Băi, ești nebun, are și magnet și lipici de la, cred că. Aici vă dați seama că nu se mai desface asta, frate, de aici. Blană. Corsair, ce vrei? Deci cable managementul a fost o întreagă nebunie aici, după cum vedeți. Îmi cam displace un pic faptul că în spate ai foarte puțin spațiu pentru wire management. A ajuns în stadiul final. Deci, este totul montat. Wire managementul ăla mi-a mâncat sufletul. Mamă, frate, puțin spațiu. Deci foarte, foarte puțin spațiu. Adică, nu cred că aș putea spune foarte puțin. Dar este acolo în spectrumul puținului. Pentru că dacă faci un build așa mai complex cum am făcut eu astăzi, cu o grămadă de ventilatoare, cu o grămadă de hub-uri, de fanuri, de RGB și chestii de genul ăsta, ai nevoie de mult spațiu pentru că vor fi multe fire acolo. Bun, păi acum singura chestie pe care trebuie să o mai facem este să aduc monitorul, să-l pun pe aici pe undeva.
o tastatură și un mouse pe care o să le găsesc pe aici doar așa pentru test, pentru că vreau să vă arăt și vouă câte ceva așa puțin și puțin din ce poate face calculatorul ăsta, pentru că vă dați seama că eu până acum deja știu tot ce poate să facă, așa că, na, hai să facem vreo 2-3 teste, un pic de gaming, să vedeți și voi de ce este capabilă bestia asta. E gata, totul este asamblat. Uitați-l acolo în spate. Dai drum la cinematic astăzi! Așa, deci, după cum vedeți aici, bestia este toată asamblată, am terminat de montat, am terminat de asamblat. Pe lângă ce vedeți aici, mai trebuie să vină încă 64 de giga de RAM, pentru că sloturile din partea stângă, după cum vedeți, sunt goale. O să mai vină încă 64 de giga, tot de la G-Skill, în partea cealaltă, ca să fie simetrie și pentru că vă arăt poza asta de pe ecran ca să înțelegeți despre ce vreau să zic. Deci Premiere-ul și After Effects-ul și programele cu care lucrez eu pentru video editing mănâncă, sunt ca o Dacie, frate. Atâta mănâncă cât îi dai. Deci side panel-ul ăsta de sticlă este atât de clear și atât de frumos. Este un pic și fumuriu, dar este atât de clear că nici măcar nu-ți dai seama că e ceva pus în față. Ai impresia că e gol, practic, că nu e închisă carcasa. Iar acum sunt sigur că v-ați întrebat până acum, este coolerul AIO-ul de la Corsair. Nu mai este Republic of Gamers Ryujinul pe care l-am ales prima dată. Mie mi-a plăcut ăla, mai ales că, na, după cum ați văzut, mi-am pus logo-ul meu pe el. Totuși, mai bine se potrivește Corsair din moment ce tot build-ul este Corsair. Adică, na, în afară de RAM și, bineînțeles, placa de bază și hardware și astea că nu poți. Dar restul, totul este Corsair. Mai bine am mers cu Corsair-ul, care este de la mama lor de acolo. Și, sincer să vă spun, îmi place maxim cum arată. Micuț, elegant. O chestie care poate mi-ar fi plăcut mai mult la carcasa asta, un enclosure pentru harduri. Oricum o să le scot afară, deci hard discul cu tot cu bay-ul pentru hard discuri va zbura afară de aici complet când va veni NAS-ul, pentru că o să mă conectez pe ăla, toate videoclipurile, tot ce o să am, tot storage-ul, toată stocarea va fi pe NAS-ul ăla, așa că nu o să mai am nevoie de harduri în PC, decât SSD-uri și probabil M2-uri, clar, ca să, na, să ai un pic de stocare și un pic de viteză, dar tot ce înseamnă capacitate mare va fi stocat pe NAS. Deci toată iluminarea o controlez prin Corsair Link și prin Aura Sync. Simplu, eficient și arată foarte beton. Așa că, acum, hai să vedem niște rezultate de benchmarking și niște gaming, fraților, că mă gândesc că vreți să vedeți ce poate bestia asta, nu numai ce arată. Haha, hai da! Așa, și acum să facem rapid un update la BIOS, pentru că versiunea mea curentă este 1102 și facem update la 1503. Așa că trebuie să așteptăm până se termină procesul ăsta, pentru că, na, e nevoie de BIOS-ul cât mai up-to-date ca să nu apară conflicte și incompatibilități și chestii de genul ăla. Frecvența la RAM este la 2133, așa că să trecem pe un profil de XMP și, na, îi dau un overclock așa auto, să zic. Facem un pic la RAM, eu știu, hai să-l punem la un 3200, hai să zicem că așa e ok. Momentan, oricum o să mai fac eu pe urmă chestii. La procesoare și la alea nu am treabă momentan. Cam asta este toată treaba. Save changes și să continuăm. Iar acum să trecem la niște teste micuțe, așa scurte, cum se spun, rapide, fără niciun fel de overclock, fără niciun fel de optimizare a sistemului, decât profilul ăla de XMP pe care l-am aplicat pentru RAM. Și începând cu Cinebench-ul, după cum vedem, cele 14 core-uri, respectiv 28 de thread-uri, chiar își spun cuvântul, după cum vedem cât de rapid randează toată treaba asta. Iar scorul final este 3202. Este un scor extrem de bun, de unde vine și numele procesorului Extreme. Bineînțeles, pentru mine ca și editor video, în momentul în care editez, randez și așa mai departe un clip, pe mine mă ajută chestia asta maxim. Pentru asta am făcut acest PC, nu pentru gaming, pentru editing. De asta am și ales acest procesor, bineînțeles. Puteam bine și frumos să iau 7980X, care este cel mai bun din gama de workstations, dar am vrut și un pic de viteză per single core pentru un pic de gaming, așa că am ales 7940X-ul ăsta, care este undeva în mijloc, să zic, între ele. Are și viteză pe single core și are și destule thread-uri încât să mă ajute foarte mult în editing. În Geekbench vedem că single core scorul este 4537, iar aici, bineînțeles, dacă aș fi avut un, să zicem, i7 8700K, aș fi avut un scor mai mare. Însă pe multicore se schimbă treaba, vedem avem 35120
41, iar după cum spuneam, pe mine ce mă interesează cel mai mult este performanța în multicore, în momentul în care programele folosesc mai multe core-uri, toate core-urile alea 28. În 3D Mark avem un scor total de 12.417, cu un scor pe performanța grafică de 13.473, iar pe CPU avem 8.601. Și repet, scorurile astea sunt extrem de bune și n-am făcut niciun pic de overclock. O să fac un video ulterior în care vom face un pic de overclock. Aș vrea să duc procesorul undeva prin 4,2-4,5 giga pe acolo pe undeva, iar atunci scorurile vor urca în cer, frate. Am făcut și niște teste de gaming, bineînțeles. Toate jocurile pe care le-am testat au fost cu detaliile pe ultra, pe maxim posibil, iar rezoluția, bineînțeles, este rezoluția monitorului meu. E WQHD, ceea ce înseamnă 3440 pe 1440. În GTA 5 am avut undeva între 150 și 160 de FPS-uri, pe Battlefield 5 între 110 și 120, Tom Clancy's The Division între 90 și 100 de FPS-uri, Assassin's Creed Odyssey între 80 și 90 de FPS-uri, în Tomb Raider am avut cam 80-90 pe acolo pe undeva. Am testat și Far Cry 5-ul pentru că încă n-am apucat să-l termin, între 85 și 90 de FPS-uri. Pe Fortnite 120-130, cam pe acolo s-a învârtit în 15-20 de minute cât m-am jucat eu pentru test. Iar ultimul joc a fost, bineînțeles, PUBG-ul, în care undeva pe la 130-140 pe acolo a stat FPS counter-ul. Poate stați și vă gândiți că FPS-urile nu sunt mari, dar din nou vă reamintesc, nu vorbim despre Full HD, vorbim despre 3440 pe 1440, rezoluții între care este o diferență uriașă. Însă, repet, eu nu am luat PC-ul pentru gaming, l-am luat, după cum ziceam, ca și workstation, adică pentru editing, pentru export, render și așa mai departe, pentru lucru în mare parte. Însă, de ce să nu facem și un pic de gaming pe el? Pentru că, na, poate. Cam atât conclude build-ul ăsta și, na, ați văzut și teste, ați văzut cum l-am făcut. Dacă vreți să mai vedeți ceva, mai puteți să rămâneți un pic, pentru că mai am niște filmări ce am mai reușit să filmez, cum mi-am mai dat cu stângul dreptul aici prin cameră. Însă prima dată mergem la prietenul meu de la Woodbox, pentru că trebuie să facem suporturile sau suporturile pentru boxe, suporții pentru boxe. Sunt cam analfabet eu așa un pic. Deci vedeți aici CNC-ul, beat-ul e montat acolo, totul este în regulă, ne apucăm de făcut suporturile pentru boxe. În sfârșit, pentru că nu mai suportă să le termin odată. GoPro-ul e pe poziție, Dinc aici la calculator face grafica. Bun, deci acum va trebui să dau două găuri pentru USB hub-ul din fața tastaturii și unul pentru wireless charging în partea altă. Dar ca să știu exact unde voi da găurile, unde e nevoie să le dau, trebuie să pun monitorul și unitatea și tastatura și mouse-ul tot aici ca să văd exact să fie, na, să se potrivească, nu pe urmă să-mi pice gaura sub tastatură cumva sau știu eu cum. Suportul de la monitor îl voi schimba. Am 3 aici, sau 4 cred că, o să văd pe care o să-l instalez până la urmă, pentru că pe suportul ăsta al monitorul este prea în față și nu-mi place, este prea aproape de mine, așa că, na, trebuie să schimb suportul lui. Bun, deci avem aici USB hub-ul, care, bineînțeles, am două USB 3-uri, un USB Type-C, aici un display care nu știu sincer ce face, și SD card reader și micro SD card reader, pentru că astea am eu nevoie ca să descarc de pe cameră când filmez, și avem wireless chargerul, care va fi montat aici, în gaura asta, iar hub-ul USB va fi montat în gaura asta de aici. Deci, trebuie să găuresc blatul ăsta de MDF vopsit, dar, na, trebuie pentru că vreau să după cum am spus, biroul ăsta și setup-ul ăsta mi l-am construit exact după ce am eu nevoie, așa că în momentul în care am nevoie să conectez un USB sau un card sau ceva de genul, să nu trebuiască să mă ridic la birou, efectiv vin și îl bag aici în hub și o să vedeți voi unul dintre USB-urile astea va fi tot timpul ocupat cu o chestie micuță, o să o vedeți în momentul în care o să fac clipul și o să vorbesc despre ce e aici. Bun, deci am ajuns în stadiul în care trebuie să montez un stand pe monitor după cum am zis și băieții de la tehnică vizuală, eu cu ei colaborez când este vorba de stand-uri pentru monitoare. Știți că am făcut și pentru monitoarele alea 3, care le-am pus toate pe același stand, tot cu ei am colaborat și acolo. Și băieții mi-au trimis aici, în loc de 1, mi-au trimis 1, 2, 3, 4, 5, 6 stand-uri. Și bineînțeles eu trebuie să-mi aleg unul dintre ele, pentru că nu am nevoie de toate, clar, n-am ce să fac cu ele. Așa că, după cum vedeți, eu am scos unul afară, ăsta e de la cu gaz, în sensul că vedeți cum face, se lasă, se ridică jos în momentul când pui monitorul pe el practic atunci se ține așa din contra greutatea monitorului și dacă vrei să le ridici sus, doar ridici un pic de el
așa frumos, sau apeși și rămâne jos, când e monitorul pe el, așa nu rămâne. Se învârte în toate direcțiile, cum vrei tu. Motivul pentru care schimb standul monitorului actual, am spus, cred că mai devreme, este prea aproape de fața mea. Adică, na, în momentul în care îl pun pe birou, vine prea încoace din cauza standului. Însă, ăsta, după cum vedeți, dacă l-am pus așa, să zicem că ăsta este spatele biroului, evident pot să-l mut un pic mai în spate dacă vreau. De aici începe monitorul. Deci vă dați seama, nu începe de aici, începe de aici. Așa că evident pentru mine este alegerea cea mai corectă, pentru că na, asta urmăresc să fie monitorul mai în spate, așa că standul ăsta mă ajută cel mai mult. Bun, deci am dat suportul jos de la monitor, acum va trebui să îl montăm aici. După cum vedeți, ăla era rotund și efectiv intra înăuntru aici. Și suportul pe care o să-l montez eu pentru noul stand, efectiv nu intră, așa că va trebui să pun niște distanțiere cam, eu știu, vreo 2 cm ca să poată să-mi stea cum trebuie. Eram sigur că piciorușele de sub boxă o să fie puse la distanță prea mare pentru suporturile pe care le-am făcut eu, așa că am fost, cum să zic, pregătit și mi-am luat, mi-am luat câteva de astea, așa că o să le pun pe astea aici. Iar ca și periferice, bineînțeles că mergem cu Republic of Gamers, Gladius 2 mouse, iar tastatura este Strix Flare. Hai să le scoatem, să le punem și pe astea și atunci ar fi cam complet biroul. Bun, deci tocmai am realizat, după ce am montat suporturile, că partea de jos a suporților, adică asta care va veni pe birou, este mult prea mică, este mai mică decât boxa și nu că nu ține, că ține, adică susține greutatea boxei. Însă arată, frate, arată penibil, nu știu, deci nu o să le mai folosesc momentan, o să merg și o să fac partea de jos mai mare, să fie măcar cât boxa, dacă nu puțin mai mare. Pentru că, na, arată mult mai bine așa. În momentul ăsta, vedeți și voi cum arată. Nu-mi place deloc, absolut, deci nu vreau să le folosesc așa, mai bine arată boxa jos pe birou simplă. Doar că na, atunci sunt mult mai multe vibrații care intră în birou și se pierde de un picuț din calitatea sunetului. Dar merg încă o dată la prietenul meu de la Woodbox și facem partea de jos încă o dată și o facem mai mare cât boxa, dacă nu chiar mai lată, mai mare. Haideți acum să punem LED-urile în spatele biroului. Am aici un controller Wi-Fi și băieții de la LED Concept mi-au trimis o bandă de LED-uri cu 120 de LED-uri pe metru. Deci nu cu 60 cum sunt celelalte pe care le am, asta e cu 120. Deci după cum vedeți e LED lângă LED, frate. Lumina de la asta va fi mult mai tare. Bun, deci am montat tot. Am făcut și cable management-ul, este tot în regulă, am pus stația aici ca și de test. Nu știu unde o să o pun, că pe birou nu vreau pentru că o să arate nașpa, dar facem un test acum, pun tubul, să văd cum rezonanța, unde se aude mai bine, să vedem unde plasez tubul de bas și pe urmă o să văd unde plasez și amplificatorul, probabil undeva pe jos, dacă nu aici, în partea asta, nu știu încă sigur, dar fac eu niște teste și vedem pe urmă. Deci nu mai pot. De 3 zile mă chinui aici cu toată camera asta, frate. Acum am găsit poziția, am găsit locul unde va sta tubul de bas, așa că următorul pas este să-i pun un S-on-off pe cablul de alimentare ca să pot să-l controlez din Alexa, pentru că uneori nu vreau basul la puternic sau eu știu, plec de acasă, nu rămâne tot timpul pornit tubul de bas, așa că punem un S-on-off pe cablul de alimentare și îl pot controla liniștit cu Alexa. Deci gata. Ăsta a fost ultimul clip din seria asta, din serie. Adică nu din serie. Pe PC-ul vechi, un clip normal cum îl editez eu, de 10 minute să zicem, dura undeva pe la 2-3 ore să mi-l exporte. În schimb, pe PC-ul nou, mi-l exportă în 30 de minute. Înțelegeți ce vreau să zic? Deci, da. Ăsta a fost clipul. Dacă vreți să vedeți turul camerei, pentru că ce ați văzut acum a fost build-ul, dacă n-ați văzut turul camerei și vreți să-l vedeți, este primul link în descriere. Al doilea link din descriere este teaserul, adică un cinematic așa scurt pe care l-am făcut eu cu camera, are 1 minut jumate, ceva de genul. Mie îmi place foarte mult, așa că vă îndrum să mergeți să-l vedeți dacă nu l-ați văzut. Tot în descriere veți găsi în al treilea link o listă cu toate componentele și tot ce este aici în cameră, iar de desubtul acelei liste veți găsi oamenii cu care am lucrat, care m-au ajutat și așa mai departe, în caz că vă interesează, eu știu, să vă faceți la Woodbox, eu știu ce logo, cum am eu pe perete sau știu eu ce. Vedeți acolo în descriere, aveți tot. Sper că v-a plăcut nebunia asta pe care am făcut-o eu. Dacă v-a plăcut, dați-mi un follow pe Instagram, acolo vedeți mai multe chestii, mai înainte să le pun pe YouTube și așa mai departe. Nu uitați să dați un like, un share acestui clip dacă v-a plăcut. Eu v-am pupat, să aveți o zi superbă, un weekend plăcut, sărbători fericite și ne vedem în următorul clip în care o să vorbim despre o nebunie de PC numai atât de mic.